Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, ai și un site, gratuit pe care poți să intri, cristinazurba.com. Să vedem, dragii mei, ce trebuie să știți, mesaje din partea tarotului. Sunt curioasă. Bun. A început citirea aici. Te simți așa într-o perioadă puțin aglomerată. Avem aici un 3 de bâte. Te pregătești să pornești către ceva, către cineva, însă ești puțin indecis. De asemenea, mai pot observa aici și o legătură cu zodia Săgetător, zodia Capricorn. Da? Are legătură cu o tentație foarte mare. Poate ai de luat o hotărâre importantă privind banii sau poate să fie vorba despre o atracție foarte mare pe care o simți față de o persoană anume. Da? Avem aici 10 de foc din punct de vedere personal. Aici simt eu să-ți transmit că este o perioadă în care parcă nu ai timp foarte mult de viața ta personală, tocmai pentru că ești prins cu diferite lucruri, poate profesionale. În alte cazuri, simt aici ca o apăsare. E ca și cum sunt tot felul de mesaje care vin către tine, vorbești cu cineva foarte mult, ai multe lucruri de făcut, poate chiar ai o responsabilitate din punct de vedere personal. Ceva este destul de apăsător aici, simt eu să-ți transmit. Apoi avem 2 de monede. 2 de monede care, bineînțeles, să știi că înseamnă un echilibru la care reușești să ajungi. Poate să însemne că mergi la cumpărături, poate să însemne că reușești să-ți găsești un echilibru din punct de vedere material, dar văd aici faptul că vei fi prins între două situații diferite, două persoane. Totuși simt că în acest moment parcă nu este o concentrare atât de mult pe viața aceasta personală. E ca și cum sentimentele sunt mai mult la nivel, cum să spun eu, ascuns, da? Cumva mai mult ești rațional aici. Da, e clar, deci te gândești la foarte multe lucruri, da? Te gândești la foarte multe lucruri, la foarte multe scenarii. Vede aici că te gândești la un drum, deci poate cineva care vrea să-ți vină în vizită sau poate chiar un drum important pe care tu l-ai de făcut. Uite, așa cum ziceam, deci poate unii vă simțiți puțin manipulați sau poate aveți niște lucruri importante de făcut în casă, inițiezi ceva, vrei să convingi o persoană de un anumit lucru. Și avem 5 de spade, deci aici este o oarecare nedreptate sau este un moment în care cineva poate își urmărește mai mult interesul. Poate este o discuție cu o persoană dragă ție, cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Da, uite, deși ești într-o așteptare, aștepți aici niște bani sau... poate să însemne și faptul că vei avea o discuție cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Dar simt aici foarte multă indecizie. Simt o persoană care nu prea știe ce vrea și care încearcă să te convingă de un anumit lucru sau încearcă să te amâne cu ceva anume. Hai să vedem profesional vorbind ce se întâmplă aici, financiar. Avem valetul de monede, deci un nou proiect pentru tine care apare. Studiezi ceva nou, poate faci niște cursuri, poate să însemne și un moment în care ai o nouă sursă de venit. Apoi avem nebunul, deci e un moment de curaj foarte mare aici pentru tine. De asemenea, nebunul poate să însemne și o eliberare pentru sufletul tău, poate să însemne și o bucurie foarte mare pe care o ai. Un nou șef, un nou coleg.
niște lucruri aici extraordinar de frumoase care se petrec. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Începem cu valetul de monede pentru tine. Bun. Vrei aici să faci ceva și e ca și cum ții în secret, ții pentru tine anumite informații. Văd o bucurie mică pentru sufletul tău. Deci dacă aștepți un răspuns legat de muncă, să știi că acesta este pozitiv. Poate să fie o atmosferă bună, alături de colegi, alături de oameni dragi ție. Dar parcă înveți ceva, analizezi ceva, studiezi ceva anume. Avem asul de bâte. Deci aici apare un nou mod de a acționa, apare o nouă pasiune pe care ți-o poți găsi, dar văd clar și o veste pozitivă pentru sufletul tău. Cinci de monede. Poate este o veste surprinzătoare legată de o problemă de sănătate, o veste surprinzătoare legată poate și de zona medicală, dar și de faptul că cineva abandonează o situație anume. Regele de monede, 7 de spade. Aici poate este ceva ce o să te surprindă foarte mult legat de un bărbat important din viața ta sau o să te surprindă foarte mult ceva legat de șeful tău, ceva legat de o sumă de bani. Hai să vedem în continuare, să vedem care este surpriza pentru tine. Aici avem transformare, arcana majoră moartea, da? Care înseamnă o schimbare foarte mare pentru tine. Poate să fie și o legătură cu zodia Scorpion, dar este clar că ceva se transformă. Și este vorba mesagerul de aer, da? Foarte interesant. Deci e clar aici că tu primești niște mesaje care te vor surprinde în legătură cu un sfârșit, în legătură cu o transformare foarte mare. Hai să vedem despre ce este vorba. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Are legătură cu o persoană foarte dragă inimii tale, care trece aici printr-o schimbare. Pentru unii poate să fie și un moment de trezire la realitate, un moment de trezire spirituală, mai văd aici, împăratul, o legătură cu zodia perfect. Deci surpriza este că o persoană importantă din viața ta va lua o hotărâre extraordinar de mare. Poate vei afla de o despărțire sau afli de două persoane care trec printr-o schimbare destul de mare. Surpriza aici să știi că ține de un blocaj, da? Cineva care e blocat, cineva care vrea pauză. E cineva care își dorește libertate, da? Și văd că ți se vor transmite aceste lucruri. Deci cineva vrea libertate aici și are legătură cu o relație. O veste bună de la un suflet pereche. O veste bună legată de trecutul tău. Văd aici o persoană înțeleaptă, sigură pe ea. Surpriza este că cineva aici, ca și cum îți spune, vrea o pauză sau vreau să transformăm relația. Unii puteți să aflați de nașterea unui copil, da? Dar și de o bucurie mare din punct de vedere profesional. Hai să vedem puțin și tarotul meu ce spune. Vreau să clarificăm puțin treburile aici. Despre ce e vorba. Uite, un bărbat în vârstă. O bucurie de departe, da? Sau este o bucurie legată de zona internetului. Ceva legat de zona străinătății. Da? Și avem aici un sfârșit. Adică tu aici vei rămâne surprins de cineva care
finalizează ceva anume sau cineva care își dorește un final. Hai să vedem surpriza, că e foarte interesant aici cu surpriza. Surpriza ține de o cununie, de o relație. Da? Poate este un cuplu din casa ta, din familia ta, care trece prin niște schimbări. Sau poți să afli de un cuplu că trece printr-o perioadă dificilă. Perioadă dificilă. Și este o surpriză foarte mare. E ca și cum cineva vine către tine și îți spune, uite, m-am despărțit, sau poate cunoști o nouă persoană care trece printr-o despărțire sau s-a despărțit recent, pentru cei singuri. Uite, noutăți plăcute aici. Niște noutăți plăcute care apar. Și aici avem proces și judecată, v-am puțin și supărare. Deci cineva aici care nu mai poate sta într-o situație și atunci ia o hotărâre importantă. O surpriză. Am întrebat despre ce e vorba și aici văd o bucurie foarte mare pentru tine și avem bani mulți. Nu știu despre ce e vorba, deci poate reușești să-ți schimbi locul de muncă sau poate apar niște vești extraordinar de bune. Dar tot simt eu că e vorba de un cuplu care face niște schimbări și chestia asta o să te surprindă foarte, foarte mult. Am aici un oracol special pe care vreau să-l împărtășesc cu tine, să vedem ce spune acesta în legătură cu situația aceasta. Ok. Vedem aici ceva care este ascuns, da? Ceva care este ascuns și ceva ce urmează să-ți fie mărturisit. Ceva ce urmează să-ți fie mărturisit. E ceva care uite, judecată avem. Deci aici e clar vorba de o parte masculină din viața ta care îți va face o surpriză foarte mare. Persoana asta ia o hotărâre destul de importantă, da? Care o să te lase destul de surprins și are legătură cu a pune în mișcare ceva anume. Are legătură cu planul spiritual, are legătură cu un sfârșit aici. Ce cu sfârșitul ăsta? Ce e cu sfârșitul? Vreau să văd. Este o situație aici care durează de foarte mult timp, da? Și care văd eu că acum urmează să se închidă, doar că e într-un moment sau e într-un mod total diferit față de cum te-ai fi așteptat tu. Hai să vedem și oracolul acesta. Avem așa. Pahare cu vin, îmi este teamă să te pierd, este ceva ce ascunde tine. Deci aici cineva îți va spune niște lucruri și pur și simplu o să rămâi total surprins. Deci la chestia asta nu te aștepți. Nu te aștepți. Parcă e cineva care are un moment de trezire, un moment de conștientizare. Ok, deci la o zi sfântă, la o zi mare, apare schimbarea asta, transformarea asta. Și are legătură cu o veste onorabilă, deci este o veste foarte bună pentru tine, doar că e posibil ca persoana asta să fie într-o situație dificilă, da? Dificilă. E ceva ce tu îți dorești să se întâmple. Poate are legătură cu dragostea pentru unii dintre voi. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și nu uita că dacă vrei o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Dacă vrei, poți să intri și pe site-ul oficial cristinazurba.com
Te aștept cu drag acolo oricând ai nevoie. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine la o altă citire.